Auziți, curioșilor, care mă întrebați, cât câștigi? Cât câștigi? Cât câștigi? Întrebați-mă cât muncesc. Întrebați-mă cât dorm. Întrebați-mă cum am picioarele când ajung acasă. Întrebați-mă câte chinuri, câte ore de somn, de câte ori mă trezesc la 5-6 dimineața, de câte ori mă culc la 5-6 dimineața. Asta întrebați-mă, nu cât câștig, nu mă mică. Câștigul e câștig, dar și munca e pe măsură. Știți cum e? Fiecare după cât poate. Unii pot, alții nu pot. Unora le place munca, altora le place somnul, altora le place și somnul și papa și mai puțin munca și mai mult lunga. Așa că aveți grijă ce faceți cu întrebările, că nu suntem la poliție, că te ies pe stradă, ce faci, iar pleci? Iar plec. Nu zice nimeni, hai să-ți meargă bine, iar câștigi, iar faci, iar produci. Produceți. Vă ține cineva să nu produceți? Nu, hai mămică, produceți și voi, da? Ce puteți? Da? Unii la toaletă, alții la ce are fiecare de produs. Vă pup, să fiți sănătoși și